Seara și ție, Andreea, ne aflăm aici în satul Hătcărău, județul Prahova, unde se pare că în Ameții este cât casa, iar de-abia mai pot vorbi acum, vântul bate cu 60 de km la oră, poate chiar mai bine, și văd că acum am găsit o clădire, se pare că aici sunt niște sinistrați și acum o să mergem la ei în scurt timp. Stai să... Haideți și după mine aici, haideți repede! Care și praf. Poate o aici. Da, Andreea, te aud. Da, acum o să intrăm într-o clădire. Se pare că sunt sinistrați. Vai, ce bine este. Da, Andreea, am găsit aici. Am găsit aici 2-3 sinistrați și acum am văzut că un cetățean cuvântat. Ce ne puteți spune despre acest avotiv și despre cum este afară? E foarte ger. Este foarte ger? Vreau de mă încătrân la un parc. Da, foarte bine, dar nu vă este frică să ieșiți așa. Stați departe de aici, de locul acesta. Cum? Stați departe de locul acesta. Încă pot acum. Păi nu știu dacă puteți să treceți. De ce? E zăpadă mare? E zăpadă mare, da. Eu acum să merg la cetățean. Dar ce ne puteți spune despre... Încă am mai găsit încă 2... Stați stați de vorbă cu noi, vă rog frumos. Stați aici, vă rog frumos. Dar la știri până. Acest loc despre județul Prahova, sat Hătcărău.